Ți-e sete, puțule? Ne duci la loc? Știai unde a fost? Bravo! Da, bravo, măruța! Bravo, așa, mămica, până înapoi. Iar ți sete? Ai făcut numai frimituri toată casa. Da, mămițule, da. Unde-i papa? Unde-i papa? Papa, unde-i papa? Nu, Mara, n-ai voie. N-ai voie acolo, ăsta e calculatorul lui mama. N-ai voie, nu. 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 N-ai voie. Nu. Nu. Ia mamei. Da.